Laurențiu Chivu a semnat adeziunea la Partidul Național Liberal Gorj. Fostul primar interimar din Rovinari spune că s-a gândit mult până a luat această decizie, însă este convins că a făcut un pas bun. Copreședinții liberalilor gorjeni sunt convinși că Laurențiu Chivu este un candidat redutabil pentru primăria Rovinari. Tudor Barbu își menține părerea despre Chivu și anume că este un om de dreapta. Este de scurt timp coleg cu noi în mod oficial, până acum era coleg cu noi doar în gândire așa și în stare de spirit. Eu am spus de foarte mult timp, de luni de zile alături de Dan, că Laurențiu Chivu este un om de dreapta. La vremea aia am fost și eu și Vâlceanu acuzați că folosim o sintagmă care nu are legătură cu realitatea, de unde știm noi că e de dreapta. Vâlceanu spune că a primit recomandări foarte bune despre Chivu în timp ce era la un festival la Licurici. Mă pregăteam să plec, un cetățean a venit, mi-a deschis ușa din dreapta mașinii și mi-a spus: sunt în vizită în Licurici, sunt din Rovinari, nu fac politică, sunt un simplu electrician și vreau să vă rog să-l sprijiniți pe Chivu în cursa pentru primărie. Este omul care merită să ajungă primar la Rovinari. Asta mi se întâmpla în comuna Licurici. Chivu a vorbit despre motivele ce l-au determinat să se înscrie în rândul liberalilor. Am accesat și am gândit foarte mult atunci și până acum. Am luat adeziunea pentru că sunt convins că împreună cu Partidul Național Liberal la Gorj și în România vom schimba tot ce înseamnă culoarea roșie și îmi doresc foarte mult ca la Rovinari cetățenii să aibă un primar din orașul Rovinari care să respire același aer, care să bea aceeași apă. Laurențiu Chivu a fost radiat din PPDD în urmă cu câteva luni, motiv pentru care a pierdut și frâiele primăriei Rovinari.